Bună tuturor! Astăzi vom face un nou proiect cu plastelină. Avem la dispoziție diferite jucării cu care vom lucra, din care vom face diferite fructe și legume. Avem de asemenea din care vom face flori, o bucată de carton și încă câteva jucării. Avem la dispoziție portocaliu, albastru, roșu, verde, portocaliu deschis, negru, alb, mov, galben banană și un albastru deschis. Haideți să începem proiectul nostru. Proiectul de care vă spuneam astăzi este unul la care eu țin foarte mult. O să lucrăm astăzi în proiectul nostru, vorbim despre toamnă. Vom avea la dispoziție mai multe filmulețe, într-unul în care vom lucra și vom reprezenta toamna, în altul în care vom reprezenta vara, în altul în care vom reprezenta iarna și într-unul primăvara. Acum lucrăm cu albastru, pe care l-am întins atât cât am putut și îl decupez în forma cartonului. Am decis să lucrez cu o bucată de carton în loc să lucrez cu altceva, dar tu poți să folosești orice vrei ca să tai. Nu trebuie să folosești un carton. De ce am folosit eu un carton? Pentru că vreau ca imaginile mele să fie la final toate cam aceeași dimensiune. Am lucrat cu albastru pentru cer la proiectul nostru, iar cu verde vom lucra pentru iarbă. Chiar dacă este toamnă, iarba încă este verde. În unele locuri e foarte adevărat, este mai călbuie, mai aurie, mai arsă câteodată, dar în mare parte iarba rămâne verde. O întindem atât cât putem. Până ajungem la forma pe care o dorim. După care o tăiem, eu o tai atât cât e bucata mea de carton. Poți să folosești un liniar dacă preferi și nu ai o formă pe care tu vrei să o urmezi. În partea de jos avem iarba, iar în partea de sus vom avea cerul. Acum decupăm într-o formă pe care eu am decis că așa va fi, dar tu o poți să faci diferită. Atunci, deasupra, vei adăuga cerul. Eu am avut nevoie puțin mai mult să întind plastelina, dar poate tu o să reușești să faci din prima. Dacă o apeși puțin cu degetele, poți să urmezi forma ierbii pe care tocmai ce am tăiat-o. Acum o să aranjăm cerul în așa fel încât să fie forma pe care ne-o dorim. Nu e o problemă dacă trebuie să adaugi puțin, pentru că, așa cum știi, nici cerul nu este perfect. Are locuri unde poate e albastru mai închis, locuri unde e albastru mai deschis, nu este plat. Avem forma pe care ne-am dorit-o și acum o să adăugăm niște nori. Norii, așa cum știi, sunt diferite culori. Avem nori albi, norii în ei au și gri, au și chiar și gri foarte închis, albastru deschis, albastru închis, diferite, uneori chiar și galben, pentru că reflectă lumina soarelui. Vom adăuga și nori albi. Eu am ales să lucrez cu 2, dar tu poți să adaugi mai mulți dacă vrei.
Iar acum, în proiectul meu, am decis să am un copac. Voi modela trunchiul poți să modelezi forma pe care tu o consideri. Poți să te uiți în natură la ce copaci sunt în jurul tău și să-l modelezi la fel. Iar acum voi modela crengile. Crengile poți să le faci mai subțiri sau mai groase în funcție de cum preferi. Acest proiect te poate ajuta și la școală, și la grădiniță, dar și acasă când vrei să te relaxezi. Și poți să-ți folosești imaginația cum consideri și toamna poți să o reprezinți în mai multe feluri. Poți să ai să consideri că vrei în proiectul tău să apară un copac, poți să pui altceva dacă vrei, să fie doar un coș cu fructe, poate să fie doar niște frunze, doar nori, în funcție de ceea ce preferi. Acum eu am adăugat pentru copacul nostru frunze. Frunzele, așa cum știi, toamna sunt diferite culori. Eu am amestecat portocaliu cu roșu și am în final am obținut un roșu portocaliu din care am făcut o mulțime de frunze. Frunzele toamna sunt dinspre verde, spre galben, spre portocaliu, roșiatice și maronii. Iar eu vreau ca ele să fie în copacul meu asemănătoare. Deci am adăugat atât portocaliu și roșu, cât și verde și voi adăuga și galben. De fapt, 2 nuanțe de galben, atât galben banană, așa cum îl denumesc eu, cât și un galben clasic. Deja pomul nostru arată foarte frumos. Arată ca și o pictură. Iar acum, din galben, tu poți să folosești altă culoare dacă vrei, am decis să fac un coș pentru fructe și legume. Ca să fac un coș, am folosit o formă rotundă, tu poți să folosești ovală sau orice altă formă, pentru că coșurile sunt de diferite forme. Poți să-ți folosești imaginația. Și acum am să fac niște legume. Am să fac brocoli și am să fac o ceapă la început. Cu alb am hotărât să fac ceapa. Tu poți să faci cu galben, dacă așa preferi, sau chiar ceapă roșie, de ce nu? Atunci un brocoli. Toate formele astea le poți construi și de mână, le poți modela de mână și vor ieși frumos. Vei vedea pe parcurs că vom modela și de mână niște fructe și nici nu-ți dai seama că nu sunt făcute cu formă. Facem și o masăre. Iar în partea cealaltă avem o ciupercuță. Ciupercile, așa cum le cumpără mama de la piață, sunt de diferite culori. Poți să cumperi care sunt mai albe, care sunt chiar
spre portocaliu câteodată, sunt galbene sau maro. Acum, așa cum ți-am arătat, pur și simplu doar trebuie să faci o formă rotundă și ai făcut o piersică. Acum am să fac un măr. La fel, este foarte, foarte simplu. Îi adăugăm o codiță și o frunză. Nici nu îți dai seama că nu sunt făcute cu o anumită formă. Acum avem la dispoziție niște forme pentru flori. Florile toamna sunt de diferite culori, dar cele mai multe sunt portocalii, roșiatice, galbene, albe. Anotimpul toamna este unul din anotimpurile mele preferate pentru că este extrem de colorat. Oriunde te uiți, este o plăcere să vezi flori și să vezi fructe și să vezi frunze pe jos, să vezi frunze de diferite culori în copaci. Este minunat! Cu galben e un pic mai greu cu plastelina pe care eu o am aici, pentru că este un pic prea moale, dar asta nu e o problemă. Proiectul nostru este aproape gata. Arată minunat și sunt sigură că și tu poți să faci la fel și de mii de ori mai bine. Îți prezint proiectul. Avem albastru și avem verde, avem copacul nostru cu diferite frunze. Avem norișorii de diferite culori. Avem florile și avem coșul cu fructe și legume. Mulțumesc că ai fost alături de mine. O zi bună!